Eu mă duc cu tractorașul ăsta albatru, că e un pic mai puternic. Poate te duci cu ăla roșu, cel puțin la mine, nu funcționează. N-am avut treabă. Dar pentru după aceea 11 se zice asta. Și deja m-am dus un pic. Opa, opa, opa. Bă, dar nu vrei să te îndrepti. Prea vrei tu așa un pic. Și mai ales ultima, sincer nu știu de ce ai cumpărat, având în vedere că au același preț. Salutare și bine v-am găsit la un nou episod cu Farming Simulator 22. Haideți să vedem ce reușim să facem în episodul de astăzi. Moment, bă, cum vă aduceți voi aminte, data trecută am cumpărat fabrica aceasta șmecheruță. Și cam atât. Am mai făcut și noi pe aici pe animăluțe, dar n-am făcut mare lucru. Nici pentru bănuțul, nici pentru chestiile astea. Astăzi trebuie să dăm mâncare din nou la animăluței și să ne punem și noi pe ceva treabă. Am dat timpul pe repede înainte, o lună sau o zi, cum s-ar zice în joc. Și... na, au rămas fără apă, fără mâncare, fără de toate. Cred că mai iau, dar ar fi rău să mai le punem măcar apă. Mâncare, mai mânca sigur mai iau. Apă n-ar strica să le mai punem un picuț, așa, apoi să ne apucă și noi de ceva misiuni, că deja e septembrie, vine toamna, ce să mai... Adică, băi, bine, de fapt a venit toamna, dacă să ne gândim că septembrie. Aici chiar n-a fost mult. Bun, ia să vedem ce misiune am. Aici, așa. Ăsta i-am dat acum activează, că, na, i-am crezut că se face, dar dacă dădeam ce o activează la el, făceam de înainte. Bun, avem balotare, fertilizare, bun, pilvire, adică avem multe. Avem deja două activate, dar aș vrea totuși să iau și pe asta de fertilizare. Fertilizare nu prea am făcut cu voi și ar fi frumos să vă arăt cum să face treaba asta. Dar mă rog, cum fac eu treaba asta? Că presupun că știți. Eu mă duc cu tractorașul ăsta albatru, că e un pic mai puternic. Poate te duci cu ăla roșu, cel puțin la mine, nu funcționează. N-am avut treabă. Și mergem să luăm frumușel niște fertilizatori. Chiar dacă dăm noi ceva bănuțul pe el, o să ne ajungă în plin. Coață vreo 3000 de euro, parcă. Dar avem două misiuni și așa că o să ne scoatem oricum banii și cred că o să ne mai și rămână ceva fertilizator. Să vedem acum, da, eu așa zic. De obicei, pe ăsta lichid, plus că e foarte măricel utilajul ăsta cu care fac eu asta de fertilizat, cred că e cea mai mare. Merge super. Dacă vedeți indicatoare date pe jos, uite din cauza asta s-au dat pe jos. Da? Deci de tastatură nu pot să fie așa de precis cum sunt în volan. Nu prea am mai pus volanul, va trebui să mai pun și pe el, că am stă pe bară. Da, nu prea am stat să-l mai montez. Eu zic că ne ajunge unul. Eu așa zic, ne-ar ajunge. Data trecută am luat unul de ăsta și am fertilizat vreo 2 terenuri. Ia să vedem unde avem fertilizarea aia. De terenul 11 și luăm 5000, deci deja ne scoatem bănuțul cum ar veni și ne mai rămâne să fertilizăm și pe celălalt. Eu așa zic că ar fi treaba. Dar vom vedea. De obicei mi-am scos banii cu fertilizarea, chiar am scos și în plus. N-am avut probleme. Cred că e gata și ăsta de recoltat în dreapta mea. Așa pare. Păi să ne mai dea misiuni, așa cât mai multe, ca să mai mă îndrept și un picuț cu banii și poate cumpăr și o fabrică aia de haine. Până face asta de material, da? Din fabrica de lână, o să strâng bănuțul să-mi cumpăr și pe aia de haine. Atâta că n-a prea mai jucat eu offline. N-a prea am avut timp zilele astea. Dar o să-mi fac timp ca să mai fac ceva bănuțul, să avem. Mă, așteptam să fie mult mai mare, 11, sincer. Nu știu de ce, aveam impresia că e mult mai mare. Bine, nici mic nu e. Am așteptat să fie mult mai mare.
Așa, să punem pe poziție aici. Perfect. Coborâm jos și ne apucăm de treabă. Îmi place mie că e lumina așa mult afară. Am și lumina un pic am căzut aici la monitor și nu prea văd ca lumea ce fac aici. Dar ce știu e că nu trebuie să-l fac chiar 100%, ceea ce cred că o să mă avantajeze, deci pe mine să mă ajută. Nu vede că am spus, nu prea văd ca lumea, să vede acolo o diferență în dreapta și mai mult acolo observ. Dar nu una gigantică așa. Dar pentru după aceea 11 se zice asta. Deja m-am dus un pic. Bine. E și terenul ăsta, știți, uite, dacă era 12, mă întorceam la era. Asta e mai mult de întors. Dar după cum vedeți, nu se consumă foarte mult. Am făcut 10% cu 100 și ceva de litri. Pe acolo. Nu pot să zic că am consumat prea mult. Bun. O să-l fac eu perfect, că nu sunt perfect. Vreau să încerc să fac mai bine. Chiar aici, în partea asta, se vede mai binișor. Ce-mi place la, mă rog, când fertilizezi pentru contract, pentru misiune. Faptul că nu trebuie neapărat să am anumite roți pe tractor sau pe utilajul ăsta. De asta cred că deja are el roțile alea subțire. Da, așa cred că vine deja cu roți subțiri, nu sunt sigur. Dar ideea e că nu trebuie să... Dacă mă duc să fertilizez la mine pe teren, acolo e altă poveste, că la mine se cam strică. Bine, dacă depinde și când fertilizezi. Dacă fertilizezi imediat după ce l-ai pus, nu ai probleme. Dar dacă a început să crească, cam striște colta. Trebuie să ne luăm și un utilaj din ăla de pilvire, vreau neapărat să iau unul. Am tot zis că iau și n-am luat. Avem acolo, uite, mai face și emisiuni. Cultivatorul încă l-am, pe l-am închiriat, nu l-am mai dat înapoi, chiar dacă am mai plătit 1000 și ceva, 1600 parcă am dat pe el. Că l-am mai închiriat practic pentru încă o lună sau încă o zi în joc, depinde cum o luăm. Da, am văzut că mai e o misiune de cultivare și mai mult ca sigur o să mai vină una, două. Încă o să-l țin, chiar dacă să plătesc 1600 pe el. O să-și scoată banii pentru că e cel mai mare, plec de tractorul de John Deere la marea nostru și face treabă imediat, fără nicio problemă. Și să merită cât am, e 4-5 mii, chiar că plătesc 1000 pe lună sau pe zi, eu tot, sau să zice plătești 2000, tot scot bănuții pe el și pot să-mi fac și treaba cu el. Dar v-am spus și cu fertilizarea este ok atâta timp cât aveți utilajul vostru. Cum l-am eu de față, că este ok, poți să faci fertilizare, poți să faci misiuni de fertilizare, nu durează nici mult, pentru că utilajul ăsta e destul de mare. Și în același timp poți să cumperi de când în când fertilizator sau erbicid, depinde. Poți să folosești și la erbicidat. Dar măcar nu... L-am activat? L-am activat. Dar măcar nu pierzi bănuți, scoți bănuți. Eu vi-l recomand, dacă puteți să strângeți, să vi luați pe cel mai mare, pentru că puteți să legați cam orice tractor. Dacă am putut să leg de la roșu al meu, care are 117 cai sau ceva genul, că nu e un tractor super forțos și am făcut treaba cu el lejer, clar puteți să vi luați pe cel mai mare. Așa rezolvați și problemele cu fertilizarea, în sensul probleme că poți să faci orice misiune de fertilizare sau ierbicid cu minimul de consum. Bine, dacă vrei să faci cu minimului de consum, ar trebui să ai niște animăluțe și să folosești îngrășăminte naturale. Chiar îngrășământ solid sau îngrășământ lichid de la animăluțe și asta o să fie super pentru tine, pentru că pe efectiv nu o să mai cheltui, cred că nimic. Poate cheltui un pic de motorină și un pic de uzură la utilaje, dar rest nu o să mai cheltui. Să vedem dacă putem să facem noi șmecherica.
Opa, opa, opa. Bă, dar nu vrei să te îndrepti. Prea vrei. Prea vrei tu așa un pic. Așa. Bă, o știu dacă le-au chiar pe tot, dar în mare parte oricum o să iau. Dar putea chiar să se și încheie contractul în momentul în care să ajung în capătul celălalt, dar o să vedem. Da, aproape tot. Așa că chiar cuprinde. Bă, dacă cuprinde oarecum, mai rămâne un pic. Adică un pic mai hard o să mai rămână un pic, că nici eu n-am tras linia asta perfect dreaptă. Dar măcar să rămână două părți, aia mă interesează. Încă de ceea mai tot cu o tură pe acolo, dar nu știu ce să zic. Poate un pic decât. Deja e 86% finalizat, parcă la 9% deja e gata contract. Și am consumat cam 1200 până acum. Parcă să zic că am avut eu 600 când am început. Pentru un teren cam 11, care e un teren mare, n-am consumat mult. Aia vă spun. Practic că scoți mănuțul. Fertilizare, colectează și mai avem 22 pe care mai luăm 2500, deci o să folosim tot ăsta. Și chiar vreau să fac și asta de pilvire, chiar dacă o să cheltui și bănuți ca să cumpăr un utilaj de pilvire, dar o să cumpăr unul. Păi avem balotare 14.000, asta să le fac eu. Eu sper că offline. Acceptă fertilizare pe 22. Cât de departe este 22, dacă mai avem timp să-l facem. Unde ești, mă, 22? Aha, hai că l-am văzut. Facem aici o stânga, după aia dreapta. Am înțeles, aproximativ am înțeles. Și merge destul de repede, cât ne-a luat, nu știu, 10 minute? Nu știu dacă ne-a luat 10 minute. Și a fost un teren destul de măricel, că 11 nu e un teren micuț. Bine, mai mare ca 11, cred că ar fi 14. E mai mărișor 14, nu știu, e cât de 2 ori. Dar nu contează ce teren e. Cel mai important și cel mai mult ar ajuta dacă ar avea lungime mai mult. Să nu fie un teren mai pătrățos. Să fie mai îngust și mai în lungime. Pentru că nu stai să mai întorci. Le faci mai repede. Da, contează extraordinar. Orice teren îl faci rapid, mai ales cu asta pe care o am eu aici. Cred că cel mai mare, totuși, nu știu dacă e utilajul ăsta sau dacă e un utilaj cu totul, gen. Cred că alea să fie cel mai mare. Și eu sigur. Deci eu mai aici la nenică ăsta pe teren. Eu mai fertilizat toată asta. Bucata asta lipsă de aici, din varul ăsta. Cred că e un pic, e de la mine, că am mai trecut toată. Ce-am întors și... Na. Trebuie să ne uităm un picuța, ca să vedem și noi, dacă e adevăr. Asta e cea mai mare sau nu. Că după uicii nu mai vreau să-mi bag capul. E că stropitori și parcă eu să zic că aici am luat-o. Pe care am luat-o eu, pas, cred. Da. 27-33, eu parcă să zic că pasta, mă. Am luat-o pasta că avea rețevul mai mare. Vedeți, are 5200, cât are 4300. Na. Deci 33 de metri, cum amândouă au 27-33, nu știu. Da, în orice caz, 33 de metri. Nu, asta odată. Aici nu cred că sunt mai mari, dar știu că mai e un utilaj pe aici, pe undeva, dacă l-aș vedea, uite-l. Câți metri are? 36 de metri, respectiv 48 de metri. Da. Deci clar, astea două sunt mult mai... Dar costă mult mai mult. Aia m-am spus că, comparativ cu astea, uite, de exemplu, trebuie să iei setul ăsta ca să poți să fertilizezi și chestii de genul. Te duce undeva la 40.000, să zicem, pe care ai 54, 57, eu de-aia vă zic, recomand mai bine să vă luați și aici și mai strângeți și până nu luați pasta mare. Astea 3 sunt cam la fel, diferă, bine, asta e mai mică, clar. Dar astea 3 sunt la fel, diferă câți litri are. Și mai ales ultima, sincer nu știu de ce ai cumpărat, având în vedere că au același preț. Și eu am optat pentru mai mult litri, nu știu dacă are o diferență chestia asta cu metri, pentru că eu văd tot 33, 27-33, aproximativ 33, nu? Eu asta înțeleg un pic așa. În ce spune el aici.
Înțeleg că ar avea aproximativ 33. Deci, nu știu, pentru asta am optat. Și face treaba destul de bine. 33 de metri nu deloc puțin, am de vedere că celălalt ultimaj pe care avea 36 și respectiv 48. Parcă. Ca pe acolo, în orice caz, de tot banii ăștia, la costă 200 și cea de mii, că ăsta a costat 65. Plus că dacă aveți norocul să prindeți la ofertă, da, e bine să vă uitați și la ofertele alea în care vi le oferă jocul. Ofertele de preț redus, sau mă rog, reduceri. Ar fi foarte frumos și să faceți treaba asta. Puteți să luați poate mai ieftin, luați la jumătate de preț, poate chiar mai mic prețul de jumătate. La asta sigur e a doua fertilizare, că știu că am făcut eu pe prima. La 100% e fertilizarea cu numărul 2. Să fie dificil să-mi dau seama pe unde am dat și pe unde n-am dat ăsta. De-aia îl fac și pe rotund. Ca să încerc să mă duc din exterior către interior. Așa măcar poate îl fac mai ușor. Ușor. 33% finalizat. Ce vă spuneam. Teren ăsta mai micuț, imediat îl faci. Totuși ei 2000 și ceva bănuți. Am ca sigur să-mi ajungă să fac terenul, chiar dacă să zice că mă învăț eu mult pe el și tot nu mi-ajunge. Am făcut terenul 11 cu 1200 de litri și nu-l va apăsa. Este e mult mai mic. Ar trebui să-l fac lejereanu. Și nu e așa aproximativ. Cam cât ar fi asta. Așa. Da, și în mare parte cam asta o să fie cu episodul ăsta. Să termină terenul ăsta și o să ne oprim și noi. După eu sper să reușesc să mai joc offline ca să mai avem ceva progres, mai mări cel așa, mai vină așa niște bănuțul, mai puteți să mai cumpărăm câte ceva. Și să facem misiuni diferite. V-am spus, aș vrea să mă apuc și de pădure și, în primul rând, aș vrea să găsesc un loc unde să pun pădure. Cu asta ar fi de început, că trebuie să crească copacii și ar fi bine să-i plantez în timp ca să aibă timp să crească până în momentul în care o să mă duc eu să îi folosesc, să-i tai, să fac cherestea sau lemne sau mai știu. Ar fi bine să totuși să fac în timp treaba asta, uite, vedeți? Așa am întors, dar bine, am prins doar un pic pe colț. Acum n-am mai prins decât pe colț. Gata. Și ăsta a fost contractul. Bănuți făcuți rapid și ușor. Colectăm, avem pe astea două, mai ales pe asta în palotare. Acceptăm contractul și asta facem bănuțul. Vedeți că până acum ne-am mărit profitul, avem 20.000. Mă duc să duc utilajul ăsta acasă. Ne-a mai rămas și 900 de litri din ceea ce făcuserăm noi până acum. Văd și firat eu pe aici. Ia, hai că o luăm pe aici, pe la nenea pe teren. Că nu să se opără și nu să strică. Mă duc să-l duc acasă și o să mă apuc eu de recoltare, îmbalotare și ce mai e pe acolo. Bineînțeles de pilpire. Pentru că vreau să fac treaba asta și vreau să am un utilaj de pilpire. În timp o să-mi iau câte un utilaj pentru fiecare chestie de genul. O să las aratul și cultivatul pentru tractorul ăla mare. Și eu să vreau să îi cumpăr, bineînțeles, un cultivator mare, cum ar fi ăsta pe care l-am închiriat eu, albastru, vedeți aici, și un plug destul de mare. Asta ar vrea să le las pentru tractorul ăla și să vedem, poate luăm și o semănătoare și o chestie de genul în timp, așa ușurel. Vreau să fac mai multe lucruri, dar întâi trebuie să măresc cumva profitul și mai bine ar fi să am un profit cât de cât pasiv, oarecum pasiv, dar mă rog, să vină la mine de bază. Asta voiam să mă refer. Că misiunile poți să dai acceptă cu utilaje de alea, știți voi, și dacă dau acceptă cu utilaje îmi scade un pic prețul, sau mă rog, îmi scade un pic banii pe care i-aș primi, dar nu e o problemă atât de mare. Pot să fac și
treaba asta. De adevăr, dacă ai avea utilajele cele mai mari, ai face mult mai rapid treaba aia. Chiar nu contează când dă terenul 22 sau dă terenul, nu știu, 11. Că, na, e diferență între ele. Da, aia n-ar conta. Dar pentru timp ar conta. Bun, unde e area de pilvire, mă, tată? Hai să luăm și de aia de pilvire pe episod. O văd, mama lor, chiar nu o văd. Grape motorizate, motosape, semnătoare, mașină de plantat cilindri. Unde e, mă, tată, pilvire? O fi astea, grape motorizate. Pregătește parcela pentru următorul semănat. Nu e asta. Motosape. Ce se face pentru următoarea... Bă, da, toate fac același lucru. Cilindri, unde e? Uite, sape de pilvit. Doamne, nu le vedem. Dar ce prețuri mici aveți? Eu chiar mă așteptam să fie destul de ieftin. Mă, dar e interesant, e de 45.000 și are 15 metri. Iar asta cât are? 9 metri. Da, oarecum interesant. Nu o să cumpăr. Că n-am bani și aș vrea să cumpăr pe ultima, așa să rămân cu asta, după aia vreau să cumpăr pe asta 15 metri. O să iau cu alele lor și o să cumpăr în momentul în care să fac bănuțul. Bun, noi rămânem aici cu acest episod și o să ne auzim pe data viitoare. Până atunci, dacă v-a plăcut episodul, știți ce aveți de făcut, apăsați butonul de like, abonați-vă la canal, apăsați și pe clopoțel ca să fiți notificați în momentul în care o să postez un nou episod. În descriere găsiți și linkul către grupul de Discord și, bineînțeles, aveți și butonul acela de alătură-te dacă doriți să deveniți membru al canalului. Până data viitoare, pa, pa!